poveste reală. E 4 dimineața, un apel cu o voce sumbră sună. Îi închid distant că nu îmi arde de vreo glumă, dar văd că tot insistă, răspund începe să plâng. Îmi dă o veste, lacrimile curg, iar inima e ruptă. Mă ridic din pat, repede m-am îmbrăcat. Un frate a încercat o schemă, era să fie asasinat. Ajung la urgențe, încă respiră, m-am calmat, dar fratele în comă nu zice ce s-a întâmplat. Inima gheață, e prea rece, doare tare să vezi atâția oameni că-și pierd familia în spitale, să vezi copii plângând că-și pierd tatăl în tribunale, să-ți vezi frați în cartier că n-au ce pune de mâncare. Inima gheață, e prea rece, doare tare să vezi atâția oameni că-și pierd familia în spitale, să vezi copii plângând că-și pierd tatăl în tribunale, să-ți vezi frați în cartier că n-au ce pune de mâncare. Au trecut câțiva ani, mulțumesc Doamne că e bine acum. Nevastă sa e gravid, o viață lungă la început de drum. Erau fericiți, viață perfectă aș putea să spun, dar 3 ani mai târziu totul s-a făcut scrum. Cum? Păi e vorba de gelozie. A prins-o cu un fraier în casa luată în chirie. I-a trașat pe amândoi fără ca vecinii să știe. După ce s-a aflat a făcut 15 în pușcărie. Deja copilul mare, a crescut fără tată, e băiat de cartier, își ia orice faptă. Taică-s-o a ieșit acum, dar trăiește pe stradă. Nici nu se privesc în ochi după o viață atât de acră. Nu știe ce să mai facă, nu-și găsește job și s-a afundat în marfă. Nu mai are copil, prieten, nu are nevastă. S-a atârnat cu o ață că ce avea nu era viață. Inima gheață, e prea rece, doare tare să vezi atâția oameni că-și pierd familia în spitale, să vezi copii plângând că-și pierd tatăl în tribunale, să-ți vezi frați în cartier că n-au ce pune de mâncare. Inima gheață, e prea rece, doare tare să vezi atâția oameni că-și pierd familia în spitale, să vezi copii plângând că-și pierd tatăl în tribunale, să-ți vezi frați în cartier că n-au ce pune de mâncare.